Salutare lume, numele meu este Sebi și astăzi ne revedem în al doilea videoclip cu Minecraft. Păi, după cum se vede, am mai făcut ceva off camera și am terminat casa. Bine, am greșit un pic la acoperiș, cam așa, dar n-are nimic. Nu e o casă, n-am vrut să fac vilă. Și am mai făcut ceva pe aici, niște fier, ar trebui să ne mai ducem să mai căutăm. Ce nu mai avem? Mâncare. Ăsta se duce. O mâncare nu mai avem. Am făcut și o mină. Torțe, ne trebuie torțe. Ne mai ducem puțin în mină. Mâncare avem, dar nu cred că e destulă. Oricum ne întoarcem înapoi pe unde am luat-o atunci. Pe aici am picat, da, uite semnul. Sper că nu e niciun zombie care să mă atace. Da, cum spuneam. Veniți în coa dacă sunteți. Nu, lasă-mă. Să o luăm pe aici. Nu. Hai să luăm și niște cărbune. Da, nu cred că am ce căuta prin mină. Că văd... Sau... Așa. Hai să explorăm pe aici. Cu exploratul meu sper să nu dau de mai mulți creeperi. Și ar trebui să ne mai ducem să căutăm niște porci, trebuie să fac și o fermă, să plantăm niște morcovi. Da, cred că lasă. Mă duc înapoi. Pe acolo trebuie să mă duc, da. Cred că eu mor pe rând. Tu vii aici. Așa. Care dă? Vino ca. Tu o să mori. Așa. Pe aici. Și tu o să mori. Nu pe aici. What the fuck? Ce se aude? Pe aici. Să mai punem câteva torțe. Nu, lasă-mă. Da, dacă mă gândesc mai bine, eu. Pa! Uite niște fier. Așa. Și hai să ieșim, că n-avem ce face, hai să luăm XP-ul. Parcă pe aici era ieșirea. Nu. Nu, pe unde era ieșirea? Pe aici. Deci mai putem torțe. Mă, pe unde era ieșirea, mă? Mă, nu mă vorbește urât.
Mă, nu fura banii. Nu, acum serios, unde era ieșirea? Da, o să mă duc în sus atunci. Văd că n-am șanse. Așa. Tot mai sus, tot mai sus. Așa. N-am lopată, da, clar. Ce fac, mai dau cu mâncare? Așa. Oh, n-am mâncat. Așa. Ce se aude? Zombie cumva pe aici? Bă, unde sunteți, mă? Vrei să-mi băgați o ambuscadă? Să-mi faceți o ambuscadă? Cred că undeva pe aici o să fie ferma, o să bag morcovi. Trebuie să fac și un depozit pentru iteme care nu trebuie. Uite aici niște porci. Oh, câți porci! Da, hai să facem noi o sapă de aia, o greblă. Și... Mă, unde ești, mă? Că văd că tot mă cauți. Ești cumva pe aici? Sau pe aici? Nu. Aici nu ești. Unde ești? Eu l-aud. Așa. Fier. Fier, da. Nu. Am vrut să fac bețe, da. Stați numai un pic. O să pun pe pauză că am niște treabă. Da, am făcut ceva la setări la fraps, că nu știu ce se întâmplase. Așa. Am bețele, fierul am. Să facem săpăliga. Dirt. Trebuie să mai luăm niște... Bă! Așa, să punem în cufăr. Hai să... Da. Hai să băgăm ăsta la topit. Ce nu mai trebuie? Cam atât. Semințele. Sapa am luat-o? Mă, unde e? Cred că n-am făcut-o, da. Oh. Așa. Acum să mai... Da, nu, acum serios. Unde e ăla? Mă, cam enervează sunetul ăsta. Hai să mai luăm pe aici niște... Lopată avem, n-avem, of. Așa. Mama, am crezut că a intrat la mine în casă. Trebuie să mai facem și o lopată. Nu, avem dirt. Așa. Hai să ne culcăm. Sunt moști în apropiere, dar unde sunt? Nu că eu sunt cure.
Pe casă, sub casă. Pe aici, au. Nici paci. Unde sunt? Pe bune, unde sunt? Sunt invizibili? Las-o încolo. Parcă văzusem unul aici pe pom, dar nu cred că face asta. Unde-s, frate? Mai încerc o dată să mă culc. Ăștia făceau, mă. Nu mai avem mâncare. Stați. Ce mă spie? Ce dos. Așa. Trebuie să mă culegi dacă... Iar. Deci, frate, cred că... Dar unde ar putea să... Mamă, ce răspic. În fine, uite-l. E șmecher. Așa. Poate asta făcea, dar nu cred. Hai să... Deci... Sunt incredibil, frate. Bețe. Am bețe? N-am. Deci nici bețe, dar nici lemne. Du-te, frate. Hai să tăiem niște copacei. Mamă. Să nu vină vreun creeper ceva. Să-mi explodeze în nas. Că ne supărăm. Așa ajunge, nu mă mai interesează. Hai să facem sapa repede. Poate puteți dormi acum. Nu! Așa. Hai să punem ăștia. Toți îl lăsăm. Hai să punem și niște. Uite-l, dar lasă-mă. Că tu nu tragi bine cu arcul de te. Hai, o facem aici. Hai să o facem. Hai să colim aici. Nu. Nu, mă, nu acolo, mă. Dirt. Așa. Nici rândul ăsta nu-l las. Asta va fi ultimul.
scadă în yoga. Așa. Acum partea asta. Așa. Și așa, să tăiem asta. Tăiem copacelul, să nu avem probleme. Să-mi apară acum un creeper în față. Numai că ne aud. Uite creeper. Ce spuneam? Să apară acum în față. Hai să... Așa. Și acum 3 rânduri. Nu, încă. Așa. Acum încă unul. Încă 2 astea. Și încă un rând. Așa. Acum să punem semințe. Să facem pâine. Mă, nu fura banii. Nu știu. Cred că trebuie să mai luăm niște semințe. Încă 2. Mai 2 semințe. Așa. Nu! Plecați de aici! Plecați să nu vă văd! Pleacă! Așa. Așa. Acum că s-a făcut și ziua, hai să căutăm. Uite vrăjitorul, Doamne să nu durează. Hai să batem porcii ăștia. Așa. Să mai luăm niște carne, că nu mai avem mâncărică. Alți porci. Hai mă, nu mai sunt porci? Mă, porci, mă. Oh, nu mai am mâncare, mai am. Așa.
Să luăm ăștia. Văd că am făcut level 17. Acum ce să mai facem? Așa. Ce am zis că mai facem? Călnița. Păi cam atât cu acest episod. O să revin cu un alt episod cât mai curând. Pa!